Iată-l. S-a adus spre stânga. Fuck this shit, I'm out. Alright then. I don't know what the fuck just happened, but I don't really care. I'ma get the fuck up out of here. Fuck this shit, I'm out. Salutare și bine v-am găsit la un nou joculeț pe canal. Astăzi jucăm Dead House. Este un joc gratis, nu știu dacă este și pe PC, dar cel mai probabil este. Da. Am mai jucat jocul un pic înainte, doar că nu l-am terminat. Doar ce casa în care este extrem de mare și gen, nici nu cred că e o casă, gen, cred că e de fapt un muzeu. Nu mă întrebați de ce cred asta. Da, nu o să citim că ne plictisim. Și voi care priviți și eu care citesc. Și în plus eu nu știu că e atât de bine engleză, deci nu o să înțeleg tot. Cred că ar fi perfect volumul așa. Unde sunt? Uite, am găsit camera. Trebuie să găsesc baterii. Cu bateria de avem acum. Uite baterii. Iată. Nu, uite aici. Am mai jucat jocul. Deci știu ce se va întâmpla cât de cât. Să nu credeți că l-am și terminat sau chestii. A, uite bateria. Let's do this. Jocul este horror în caz de nu v-ați prins. Ce naiba? Oh, mă pot și ascunde. Asta nu știu dacă știam. Gen, nu dacă știam. Nu știu dacă am făcut asta vreodată. Gen, când am mai jucat. În caz de nu atât. Bun, asta a fost foarte ciudat. Păi și acum naiba am reîncarc. Nu cred că trebuia să le folosesc pe amândouă. Dar avem cheia. Cheia misterelor. Da, asta nu merge, putem și fugi. M-am băgat în ventilație. Păi și eu cum naiba pot să ies de aici? Asta chiar e tare. Vedem ceva? Hai că vedem. Dar să ținem totuși camera. Știu că la voi se vede mult mai întunecat. Nu îmi spune că m-am blocat aici. Da, m-am blocat aici. Că aici am mai fost și n-am găsit nimic. A, ba da, stai că sunt baterii aici. Sau? Stai mă, dar eu unde am găsit baterii? Și ce ne băgăi? A, uite, aici am găsit încă una. Jocul, nu știu ce să spun, dacă e chiar horror, chiar atât de horror, gen să faci pe tine de frică, dar e un pic. Dar să ține minte că totuși este decât un joc. Uite ceva. Da, deci ne plimbăm pentru o casă, habar n-am de ce suntem aici.
M-a văzut. M-am ascuns. Iată-l. Nu m-a văzut. Trebuie să recunosc că m-am speriat un pic când l-am văzut. Serios? Chiar nu pot să deschid părțile alea? Hai, chiar așa. Mamă, dacă m-a prins aici, nu mai am ce face. Da, deci uite, partea asta, în cauza părții asta, cred eu că ăsta e de fapt un muzeu. Dar ce să vezi, nu e! Cred că monstrul ăla poate vedea de sus. Și chiar, ce naiba o fi monstrul ăla? Noi l-am văzut și de aproape. Baterie, apa nu. Ne putem ascunde. Da, locul ăsta chiar pare ciudat. Da, nu-i nimic aici. Tot n-am înțeles ce căutăm, că am găsit o cheie și niște baterii și văd și mai e ceva aici. Încă o cheie. A, mi se salvează de fiecare dată când iau o cheie sau ce? Hai să vedem dacă aici se deschide. Ne, n-am avut ce. M-a prins în locul ăsta și n-am mai avut cum să fug. Bun, hai că măcar mi s-a salvat de aici. Uite-l. Mai îi unul. A, m-a luat pe perete. Oricum, dar mai e unul. Dacă vă întrebați ce s-a întâmplat, m-a luat pe un perete. Deci nu cred că putem să fugim mai repede decât el. Oricum și eu prost, că am stat și m-am uitat la el. Și cred că mai e unul. Cred că mai e unul, că gen... Am mai văzut un omuleț cum ieșea din camera aia. Dacă sunt 2 sau chiar 3, pică treaba. Că nu o să mai fie tare jocul. Că gen, voi fi urmărit din toate direcțiile. Ăsta îl alertează pe ăla. Vine de șut. Hai să ne și ascundem dacă tot... Dumnezeu, că nu e aici. Uite, aici era. Nu era aici. Bun, deci omulețul ăla mai mic, cred că îl cheamă pe ăla mare. E bine de șut. Deci avem aici și televizor, bă.
Asta pare mai mult un azil de bătrâni decât... No, dacă mă prins aici o să mor. Da? Și cred că vine. Păi, iată, o baterie. Zin că mi se salvează. Nu mi s-a salvat. Zin că nu vine. A făcut zgomot, cred că îl cheamă. Uite, mă pot ascunde. Păi eu nu-l văd să vină. Uite încă o cheie. Mi se va salva acum. Mi s-a salvat jocul. În caz că nu știi... N-am mai aveam ce. Asta chiar alergă mai repede decât mine. Să începem din nou. Știm că vine ăla din spate, de-aia fugim. Deci să vedem ce avem. Hai să prind totuși camera. Deci avem o cheie, încă o cheie și încă o cheie. Foarte tare. Suntem la subsol. Am fugit un pic, că m-am speriat. Mamă, și eu credeam că nu-s nimic, nu găsesc nimic în camerele astea. Drum închis! Ce aici? Am crezut că e ceva notiță de a jocului, ca să te învețe povestea. Aici trebuie să fie ceva. Uite, ok. Și iar mi s-a salvat jocul. Și acum iar am multe chei pe care... Hai să mergem și aici. Ce se poate întâmpla? Se mai aude chestia asta câteodată. Ia, încă o cameră de subsol. Da, deci cel mai probabil cheile nu sunt de la ușile astea. Mai era o ușă sus pe care o puteam deschide, dar aveam nevoie de cheie. Ce-o fi locul ăsta? Dar chiar, cine și-o cumpăra o casă atât de mare? Jocul se numește Dead House. Iată ceva băguit. Sau gliciuit.
E ceva complet normal. Și la mine acasă se întâmplă așa. Da, jocul e un pic băuit. Ce naiba o foa. Dacă ne băguim și aici, nu-i nimic. Că ni s-a salvat jocul. Încă ok. Hai acum să testăm ușa asta. Încerc cheile. Ușa asta e blocată. Nu pot să împing eu asta? Nu pot. Ar fi fost șmecher. Sau nu? Uite, mai sunt baguri. L-ați văzut, nu? A luat-o în camera aia și de acolo și nu l-am mai văzut. Păi și-o pe unde ies? Nu îmi spune că trebuie să merg. L-am văzut, l-am văzut. E aici pe undeva. Hai că am făcut ceva progres. Am luat 5 chei. Am consumat la baterii. Și am aflat că monstrul ăsta mai are un omuleț mic care îl cheamă. Deci merge treaba. El vine. Da. Nu înțeleg de ce el patrulează mereu aici, a patra oară când... De fapt, cred că a treia, când se întoarce de acolo. Îl aud. Îl auziți? Nu cred. Uite, îl pleacă. Hai, mă, nu pleci. Nu. Nu pleacă Gigel al meu. Gigel stă aici și mă pândește. Ce vrea Gigel de la noi? Nu știm ce vrea. Bă, și dacă eu trebuie să ies pe acolo, eu ce fac acum? A, ba nu, uite pe aici. Deci, episodul continuă. Nu te cred, am făcut iar zgomot. Am făcut iar zgomot.
las că fugi. Am fugit încotro, am văzut. Hai să ne urcăm la etaj, că gen era o ușă închisă. Dar pe unde neba urcam? Uite pe aici. Iată, m-am băvuit și aici. Gata. Da, jocul e plin de bug-uri. Hai să mergem aici, că gen am cheile alea și cred că de aceea e una dintre chei. Hai mă, nici măcar una. Dar chiar așa. L-ați văzut? Uite-l. E acolo. M-a văzut. Hai să mă ascund. Totuși, cred că mă poate vedea prin geam. Iată-l. S-a adus spre stânga. Hai să ieșim, fie ce-o fi. Ia, putem să mergem și pe aici? Nu te... A, nu. Chiar nu crezi că putem să mergem și pe acolo? Chiar ar fi fost tare. Iată-l pe Gigel meu. Iată ce-mi face Gigel. Da, deci... Da, deci Gigel al nostru ne face belele. Bun, deci cam atât și cu acest episod. A fost ciudat jocul. Și încă nu l-am terminat. Dar am avansat extrem de mult. Deci contează extrem de mult. Treaba este că gen ar trebui să ne dăm și noi seama de mecanicile jocului, pentru că eu nu prea am înțeles ce face tipul ăla micuț. Eu cred că îl cheamă pe ăla, dar nu sunt nici eu sigur. Și știm sigur că monstrul ăla e mai rapid decât noi, așa că dacă ne vede la o distanță mai mare, putem să scăpăm de el, dar na. Deci, da, cred că voi mai face un episod, na. Până atunci, vi las pe Gigel în amintire. Hai, la revedere!